Salutare toată lumea, Ardei aici și astăzi o să continuăm seria de Minecraft. Am văzut că în ultimul episod am primit o grămadă de views-uri, știu, chiar dacă nu par multe, pentru mine înseamnă mult. O să continui seria pentru că am văzut că vă place și nu mai vorbesc mult și hai să începem. După cum vedeți, am mai instalat niște moduri. Acum nu mai trebuie să vă editez eu câte zile sunt. Am și o hartă și am scos bările, din fericire. Astăzi mă gândesc să îmi construiesc baza. Am niște wood, o să fac o casă, nu știu unde. Mă gândeam aici pe munte, dar și acolo lângă sat sună bine. Cred că o să fac lângă sat, că mă simt mai sigur lângă sat, nu știu de ce. Da, am o grămadă de iron, am uitat. E bine că am. Ce nu-mi trebuie, cred că las aici. Asta o să fie baza de rezervă. Că dacă, nu știu, îmi bubuie baza cealaltă de la un creeper ceva, să pot să... Așa... Dăm golden apple-ul. Ce mai îmi trebuie? Cred că atâta. Dă și cobblestone mai multe blocuri să am. Îmi trebuie chesturile astea, deci mai bine le iau. Patul ăsta l-ați lăsa aici în caz de orice și chestul la fel. Bine, deci mă gândesc ca să fac baza lângă sat și mă gândeam să o fac în aer. Că dacă o fac pe pământ, nu știu, poate vin ăia la mine și mă omoară. Ceea ce nu vreau să se întâmple. O emerald, dar nu pot să-l iau. Au. Așa, hai să mergem. Sincer, nu mai îmi trebuie harta asta, că am deja, da? A dispărut. Hai să mergem. Câte pot face? 57 de blocuri în sus? Da, e bine. Hai să începem. Hai să vedem câte să o fac. Să o fac aici? Parcă nu m-aș simți cel mai bine să fac aici, că... Da, cred că o fac altundeva. Nu aici. Pe bune. Doamne. Cred că azi o să fac și lucrurile din iron. Pentru că, nu vreau să păstrez iron-ul ăla pentru 50 de zile. Ce greu e să spargi cu mâna și nu-mi place. Bun, deci nu o să o fac aici. Au. Dar se face noapte, deci mai bine dorm. Nu. Fac. Nu. Nu, și nici n-am pat, pe bune. Nu. Trebuiască să stau aici. Așa. Deci o să-mi fac un iron pickaxe. Stone. Ce se aude și
și nu-mi place. Ok, nu mi-o... Bă, dar nu mai pot vedea. Bă, dar nu... Bă. Nu-mi plac zombii ăștia. Din păcate, dacă o să craftez lucrurile, că, de ce nu? Mai facem un set full. Fac. Bun. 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 Să pun astea? Am dat. Bun. Fac. Ce, ultima? Perfect. Sunt full iron. De nu sunt full, mai trebuie unele. Așa, vedem. Aici. Dar de ce nu mă duc eu să dorm într-o casă la un villager care nu i-a l-am furat patul? Am uitat că cheamă pe ăștia testificate. Are pat. Bun. Hai, ce bine. Oh, ce bine. Mă bucur. Asta și zi. Ziua 5. Așa. Arzi, zombie. Arzi. Nu mă distrugi tu pe mine azi. Astăzi nu mă distrugi. Mr. Creeperman. Cred că o să plec de la... Ăla a fost doar un... M-am speriat. O să stau aici puțin până când fac ceva. Sat. Perfect. Așa. Haide să urcăm înapoi muntele. O să... Nu știu ce să fac. Hai mai bine, las. Pun aici. Aproape că, uite, ăla. Oricum am luat prea mult, adică încă mai am. Și chiar nu mai trebuie așa mult. Dar, mai bine să am decât să am de aici. Așa. Asta e de... Dacă mi se distruge aia cealaltă. Bun. Unde să mergem? Ce parte? Da, nu-mi place, da? Și ca să fac o casă acolo, că dacă nu-mi place, nu-mi place. Eu trebuie să perfect, dar nu-mi place. Deci, da, trebuie să mă duc. Hai să vedem unde să o facem. Aici? Da. Ar părea un loc bun. Așa. Da, stai, că fac oxizi. O să așa. Fac mai așa, gata. Bun, deci aici o să fie. Aici în mijloc. Perfect. Uite, wow, simțim mâna în la. Da, ignorăm ce am făcut acolo. Da. Jos. Hai să mergem înaintea apei. Așa. Bun. Acum punem scările. Oricum, cât mai înaltă, cu atât mai bine. Văd mai multe. Și perfect. Eu să fac mai multe, guys. Nu subestimați. Perfect. Acum, hai să construim. O bază așa, tac. O fac așa încerc ca să văd. Să văd dacă vine ceva, dacă mănâncă ceva. Fac. Și am vegetarea. Perfect. Așa. Trebuie să mă dau aici și... Așa, o leacă să am, ca să mă pot mișca. Așa, gata.
acum n-am mai degeaba terracotta blocks. Vreau să le folosesc ca să fac pereții. O, dacă să fac oricum, nu pot să fac mai viața. Deci, până atunci mai așteptăm. Dar nu e cam simplu până acum. O să fac o mare, puțin. Nu merge. Ups. Așa. Perfect. Am uitat. O să facem de joc? Oh, ce? Ai, ce prost, sunt la 4. Da, nu știu ce mai wow. Cred că... Unde plec cu... Deci și furnesurile... Plec așa, de stat acolo. Așa. Da. Acum... Da, așteptăm. Că... Da. Am ceva de pus la gătit? Nu prea pare. Cred că mai fac ceva, stați puțin. Așa. Bun. Și pac. Nu pac, așa. Vreau. Așa. Bun. Perfect. Deci, planul e că mai fac încă un set în caz de mor. Oh, fuck. Așa. Perfect. Chestplate. E suficient, cred că e suficient. Nu trebuie chiar o grămadă. Bun, hai. Să merg. Au. Au. What the fuck? Ce? Nu mi-a plăcut. Mă speria puțin. Da. Mai bine mă urc. S-a auzit într-o parte, era lângă mine ăla. M-a speriat puțin. Nu eu l-am pus. Bă, vă puteți... Dați înapoi! Dați înapoi, bă! Ăsta nu era aici. Puteți da înapoi. Mă jur că nu era nimic acolo. Aici e ăla. Ai, uai. Mă uit așa în jos. Ok. Ciudat. Nu mi-a plăcut deloc aia. O să fac... Ce să fac? Trapdoor așa. Că... să am ceva sistem de securitate.
Adică, na, că nu se poate urca orice. Bun. Primul lucru care s-a întâmplat mai ciudățel, în afară de, cum se cheamă, sunetul ăla care a fost în casa aia, da, să fac un shield. Că îmi cam trebuie. Oh. N-am vrut să fac asta. Perfect. Foc. Așa le dau. Perfect. Ok. Să vedem. Nimica nu pare să se întâmple. Încă. Da. Unde-i soarele? Unde mă soarele? Ok, n-avea soare. Stai să mă duc să iau patul. Știam eu că trebuie să fac ceva. Dă-i o găleată cu apă că mă gândesc să fac ceva. Probabil știți ce vreți să fac. Ce vreți să fac? Nu aia. Da. Am trebuit pe aici? Da. Fără de cam departe. Mă duc mai întâi la baza secundară și iau patul. După aia vin înapoi. Până atunci o să iau patul. Da, am zis că iau patul de 10 ori. Dar, da. Așa. Pus. Opa. Plouă, pe bune. De ce plouă? Nu vreau să plouă. Vai, plouă, nu știu cum se zice. Mai fac o intrare. Da. Așa. Haide înapoi. Să mă duc să iau și apă. Dar nu e vreo resursă de apă pe aici? Mă pare că e. Deci, da. Hai că mă duc înapoi. Au. Nu picioarele de... Uite, de vede bateria de chip. Au. Baterie. O probat foarte puțin. Tot după aia. Așa, gata, funcționează. Vedeți ce ușor, uite? Au. Așa. Mergi plouă, da. Se întâmplă plouă, se oprește. Nu-mi place. Ce fac? Na. Și dacă plouă, se oprește, se oprește. Nu știu dacă e de la mod sau așa face Minecraft-ul, da, na. Uitați-mă. E fost. Deja probabil știți ce fac, da. Ca să cobor mai repede. Știți, fac așa. Nu așa, deci, se pare că trebuie să extind. Așa, că se pare că, da. Acum ar trebui să fie bună. Da. Perfect. Mai apoi sus, am luat, da. Sus, urcăm. Așa, închidem că, da, nu mă simt sigur, am ușa deschisă. Perfect. Și am o idee. Mai năzdrăvan. Au, rescad. Perfect. Bun. O să fac un tavan. Da, ceva poate. Nu ai văzut. Am tavan să nu mai plouă. Și pentru că nu știu, n-am veritat. Așa, hai să mai dată. Dacă mergem mouse-ul, cum am zis oamenii, îmi primim mouse nou. Deci, da, să pot să facem eu. Așa și pe atâta. Acum, facem astea. Perfect. Și, gata. Așa. Bun. Mai am, da, mai am, și mai am. Așa. Perfect. Acum un tavan. Bă, nu e dacă mă voi să facă. Cum să fac? Cred că la mulți, o să văd cu ochii. Bun, hai să mergem la somnul. Așa, bun. Cum se vede? Bun. Ceva nou pe aici? Nu? Nu văd eu. Bun. Ce vreau să fac astăzi? Cred că o să explorez. O să mă duc și explorez. Așa, bine. Bun, hai să mergem partea asta. Mergem. Nu am făcut, nu muncesc. Bază, perfect. Bun. Ce să spune să merg? În partea că, da, a fost de la partea anunțatul, așa, mergem partea asta. Eu și că că e mai aici, dar mai bine. Da, hai, aici. Dar mai experiență și vedem. Hai, mai trebuie iar. Zi mai trebuie. Mă dă mai urmă. Nu de conflict. Ai, ce mă acest. Ceva de asta? Mai cu la pic, așa, așa. Băi, de bun. Ok, cool. Partea de alta. Da, am fost deja. Hai, vamos. Vedem.
frumoase. Uite, frumoase, da, de pare. Am băgat aici că o să fac unele. Adică eu pot să dai din acolo. O să fie șmecher. Da. Nu, mai bine, am înțeles, mai. Haide. Așa, o să hai să vedem. Momentul ăsta, adevărului. Uitați, bine să stai oameni. Dar o să se merită. Oh, mamă! Vai, mă. Aoleu, deja am stac. Și deci, oameni buni, mie nu mai trebuie ele. Am pe viață, de acum încolo. Nu trebuie să fac să urc, că, sincer, nu mai trebuie. Mai trebuie, hai să nu. Poate nu se așa bine în... Poate că cineva după un... Poate cineva după un... Pe doamne, nu faci. Nu facă. Uite, acum faci. Hai să vedem. Ba, aici? Mă uit, acolo. Au, mă duc, mă duc. Ah, ia să cred. Ia să cazi și mi-au bătut. Da, bun. Ia să fac o barcă. Ia să fac o barcă. Așa, eu o barcă. Și o barcă am să fac. Deja s-am putut de carul. De carul, de lucruri, de deci mai e mai rapid. De carul, de carul, de carul. Hai să hai să hai să să hai să să da, ok. Ok, din poți să direct. Ok. Vedem? Ce trebuie să fie? Ok. Ajunge. Vedează. Vedem de care. Ceva. Hai. Să vedem. Au, vedem ce acolo. Hai la lumină. Să vedem. Deci aici nimic. Hai să sus. O, de acolo. Nu cred că ce jos. Și o barcă acolo. Deci acolo, deci astea sunt lucrurile utile. Face și noapte. Da? Da, e cu. E cu. Ia poate mai aici, mai tare. Am mai de ceva. Poate, am trebuie să ne bate asta. Așa spune de mod, ceea ce nu-mi place. Cred că și-au cu apă. Da, nu, deja m-am gândit. Da. Se vede lumină într-acolo. Sat? Iar tot sat! Bă, ce bine și perfect că e noapte. Ce bine. Mă bucur. Yay! Nu, deci, hai înapoi. Ok, acum mai dezvoltat aici. Vedem dacă e dezvoltat. Acum, hai, e dezvoltat. Obținem și... Nu, dacă nu vedem. Nimic, bă, bune. Bă, nu știu, doamne. Ignorăm, faptul că n-am înapoi. Aici, ce mai faci? De ce mai faci așa? Va fi așa, nu, da. Vreau și eu ceva dezvoltat, frate. Bă, nu mai fac, mai mergem, pare am făcut chestiile astea, care vreau să duc, acolo. Țin că era undeva la bază secundară, un ok, păi să le dezvoltat, așa am fost, eu la asta e bună, bine, hai că mulțumesc. A fost, cum a fost, de ce, ce faci un dezvoltat? Mă știu asta? Mai departe mai dezvoltat mai gata. Adică ce, gigante, ce, mai fac aici. Păi să vezi, hai să vezi, că vedem, poate mai. Eu, e aici sau, da, e ăla. Doar, dar ce cum sunt chibui? Adică pare să fie. Cum e și găurea asta? Hai, nu, nu, eu nu știu cum să fac portalul ăla cu lavă, cu... Da. Au. Și ăla. Ok. Bă, se apropie. Se apropie. Da, se pare că se apropie. Ok. Oh, uite, asta căutam, frate. Dar nu aia. Aia nu vreau să o caut. Ăla e încă un sat? Au dispărut? Nu. Încă acolo.
Ciudat. Particule negre. Hai să mergem în sat aici. S-a întâmplat ceva, dar nu știu ce. Au. Lasă-vă, lasă în pace. Zombie, îți confisc casa. Confisc casa. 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 Așa? Așa, nu știu. Știu mie? Dar nu mă duc, mă păi mai îmi face și pe hai. Să de ce? De ce faci partidele? De ce bune? Păi, eu, pe bune. De ce eu acum ziua nouă? Păi, nu că n-am cum să mă apăr. N-am pădat în care. De ce așa zilele? De ziua nouă eram. Să țin minte. Păi, eu. Hai să apăr. Hai să apăr. Păi, am un loc să pe zilele. O să se zile înapoi, că nu vreau să pe exterior de 10 ori. Adică nu vreau să se zile după aia să se zile și după aia să se zile. Coborăm? Au, șoare. Nu mai stau mai mult. Deci cine a vrut să asta iar mai tare? Am tăiat ceva, adică mai am mai partide. Nu vreau, nu vreau. Asta nu vreau. Am de chei. Acum să văd cum să pun zilele mai am convins să fac. Păi am mult, sau nici așa, hai să vedem. Dați mai. Nu, ce mult. Ia, hai să, wow, ce mult. De bine, să mă fac. Hai să văd și... Urcă și da. Bun, ceva, așa, ceva, ok. Bun, au, hai să bun, mai departe, hai să bun, poate ai fost. Au. Yes, echipă de dezvoltat. Hai să mai toate. Așa. Hai de mult. Hai de zero. Dai, am intrat. Bun. Ia încet, încet. Așa mult timp, așa timp. Acum sus. Bă, uite chei, o să dau. Și nu o să fie nimic acolo. Uite ce mai câte. Nebunesc. Mă duc pe aici. Am arătat pe ăsta. Nimic poate. Nimic. Nu știu. La, eu. Și credeam că am chei mai dezvoltat. Doar nimic. Da. Mai nimic. Au mai trage, am zis. Așa. My God. Mă faci să nebunesc. Hai să mergem înapoi, că acum 6 face noapte. Și vreau să termin episodul ăsta. Până mâine o să rezolv cumva și o să pun zilele înapoi, că da, nu vreau să încep de la zero. Hai sus. Hai să urcăm și da. Da. Mă mai uit să văd, poate mai e ceva, dar nu pare. Pare să mai fie nimic. Da. Bun. Pot să dorm? Nu pot să dorm. Lasă-mă să dorm. Da. Încă nu mă las să dorm. Hai, o torță pusă de mine. Bun. Cum așteptăm? Pot să dorm în sfârșit. Bun. Bine, toată lumea. Astăzi o să termin acest episod. Astăzi s-au întâmplat mai multe lucruri decât episodul anterior. Aici s-au auzit sunete ciudate, mi-a apărut ceva pe ecran și am văzut o entitate nouă. Dacă vreți, puteți să-mi dați subscribe, dacă nu vreți, nu-mi dați. O să fiu foarte fericit dacă îmi dați subscribe.
Și până mâine vă salut și sper să aveți o zi frumoasă. Pa, pa!